Am ales să-mi vorbesc în această întâlnire despre metaforă. Studiul uceniciei în lumina parabolelor și pildelor ne-a adus în atenție diverse clișee pe care le avem, pe care le gândim despre metafore. Aceste clișee pun probleme. Ne obligă, cel mai adesea fără să conștientizăm, să punem etichete situațiilor, contextelor, fără să ne mai întrebăm, fără să mai medităm și fără să mai aruncăm o privire asupra acestora. Clișeul este ca un fel de mâncare fast food. E bună, gustoasă, arătoasă, se prepară foarte repede, dar în timp ne mănâncă sănătatea. Acesta este și cazul șabloanelor referitoare la metaforă. Tiparul cel mai frecvent, ceea ce luăm de bun, de-a gata, încă de pe băncile școlii, este să legăm metafora de literatură, deci să o privim ca pe o figură de stil, o chestiune estetică care face un text, o poezie, un roman, chiar un argument sau un raționament să fie mai frumoase sau să fie pur și simplu frumoase. Metafora ne este înfățișată, așadar, considerată ca este considerată ca o imagine, ca o ilustrație personificată sau alegorică sau sub formă de comparație. Întrebarea pe care ne punem, metafora să fie doar atât? Dacă ar fi doar atât, de ce în scriptură se vorbește adesea în metafore, adică în pilde, în parabole? Cum se face că, deși spunem că sunt doar imagini, ilustrații, alegorii sau expresii frumoase, metaforele joacă în scriptură un rol esențial, căci ne dezvăluie în final adevărul. Când citim de pildă psalmii, suntem de acord că nu sunt doar o adunare de imagini frumoase, de ilustrații sau de exemple, ci mult mai mult decât atât. Ei ne trimit la Dumnezeu, la creație, la adevăr. Iată că limbajul metaforic în acest caz, dacă e să luăm doar exemplul psalmilor, ni se înfățișează ca un mediator care ține nu de cuvântul frumos, ci de registrul întemeierii, al cunoașterii și al escatologiei. Metafora nu este un fenomen sau doar un fenomen esențialmente lingvistic, limitat la un cuvânt. Ea este, înainte de toate, un proces de producere de sens, independent de media sau de mijloacele utilizate, altfel spus, sau, în final, de semnele de comunicare. Psalmul 22 rămâne pentru noi poate o ilustrare foarte profundă a acestei teze. Îmi permit să citesc doar câteva versete ale psalmului. 22. Dar eu sunt vierme, nu om, sunt defăimarea oamenilor și cel disprețuit de popor. Toți cei care mă văd își bat joc de mine, își deschid gura, dau din cap și zic: s-a încrezut în Domnul, să-l mântuiască El, să-l scape, fiindcă își găsește plăcerea în El. Da, Tu ești Cel care m-ai scos din pântecele mamei, m-ai făcut să mă încred de la sânul mamei mele. De când eram în pântece am fost sub paza Ta. Din pântecele mamei Tu ești Dumnezeul meu. Nu te îndepărta de mine, căci se apropie necazul și nimeni nu-mi vine în ajutor. O mulțime de tauri sunt împrejurul meu. Niște tauri puternici din Basan mă înconjoară. Își deschid gura împotriva mea ca un leu care sfâșie și răcnește. Sunt vărsat ca apa și toate oasele mi-au ieșit din încheieturi. Inima mi s-a făcut ca ceara și se topește în lăuntrul meu. Ce ne înfățișează aparent, doar aparent, acest psalm este o sumă de figuri de stil, de metafore, care abundă într-o construcție de universuri care ne apar ca fiind ireconciliabile, antagoniste, contrastante.
În realitate este însă vorba despre o țesătură de medieri simbolice succesive care instituie și anunță universuri noi, adică lumi noi și prin urmare câmpuri de experiență noi. Nașterea, viața, moartea și în final învierea Mântuitorului care vine pentru salvarea celor care vor fi parte dintr-un nou popor care se va naște. Este adevărat că pe urmele cunoscutului filozof Aristotel, toți cei care s-au aplecat asupra metaforei au sortit-o unui destin minor. Practic, până în secolul XIX, metafora nu a putut scăpa acestei istorii pe care aș numi o istorie second-hand. Aristotel, acest filozof grec, a impus pentru aproape 2 milenii în gândirea noastră, pe care o numim gândirea occidentală și care a constituit reperul acestor 2 milenii. Deci Aristotel a impus această definiție a metaforei pe care am să o citesc. Transferul asupra unui lucru a unui nume ce desemnează alt lucru, transferul sau al speciei asupra genului sau al genului asupra speciei sau conform raportului de analogie. Teribilă această definiție pentru că pare atât de criptică. Însă această moștenire teribilă a metaforei ca epifora a numelui a avut consecințe la fel de teribile în interpretarea textelor sacre, reducând practic contribuția figurilor metaforice la nivelul de procedee retorice care creează iluzii retorice, uneori foarte convingătoare sau care au doar valoare poetico-estetică. Aceasta este înțelegerea definiției pe care o dă de fapt Aristotel. În cele 2 tratate ale sale, Poetica și Retorica, Aristotel nu conferă metaforei nici o valoare de cunoaștere sau de înțelegere, pentru că o abordează ca pe o tehnică de persuasiune. Iată o etichetă cu care lucrăm astăzi, o nouă etichetă în afară de cea estetică, cea legată de tehnica de persuasiune. Ca pe o figură de limbaj, altă etichetă, care poate produce aparența adevărului sau pur și simplu frumusețea reprezentării. Friedrich Nietzsche, un filozof care a constatat un constat teribil pentru omenire, care a adus prezentul acesta pe care îl numim postmodern, constat conform căruia Dumnezeu a murit, Friedrich Nietzsche, autorul care a redeschis dosarul metaforei, nu părăsește nici el această abordare pe care Aristotel a impus-o practic gândirii occidentale, o abordare limitativă. El spune așa: ce este adevărul? O mulțime instabilă de metafore, de metonimii, de antropomorfisme, pe scurt o sumă de relații umane, care în chip retoric și poetic au fost preamărite, transpuse și împodobite și care după o lungă folosire par ferme, canonizate și constrângătoare. Adevărurile sunt metafore care am uitat că sunt, metafore uzate care și-au pierdut forța sensibilă. Teribilă această, din nou teribilă această cădere pe care gândirea occidentală a făcut-o în raport cu adevărul și care a favorizat, recunoașteți, iată, în acest text original, perspectiva despre adevăr a postmodernității pe care o trăim astăzi cu durere. Și alți autori ai secolului 20, Derrida este un exemplu, nu se vor depărta prea tare de linia lui Nietzsche. Însă cea mai amplă restaurare a metaforei îi aparține lui Ricoeur, Paul Ricoeur, un filozof francez al secolului 20, care a murit nu de multă vreme, și care în lucrarea sa Metafora vie situează metafora într-un loc extraordinar, și anume în toposul privilegiat al copulei verbului a fi. Metafora recapătă sensul și miza sa adevărate pe care textele sacre, Scriptura, ni le-au dezvăluit și pe care tiparul aristotelic, îl voi numi așa, le-a obturat, le-a aruncat în noaptea uitării. Metafora, deci,
Este o figură mediatoare care are forța și vitalitatea de a instaura și a descrie o lume, de a produce sens într-o lume. Contribuția majoră a lui Paul Ricoeur a redeschis pista de înțelegere chiar în inima științei, care s-a despietrit și care a valorizat rolul ontologic și comprehensiv al metaforei, mai ales în studiul textelor sacre. În acest cadru amplu ar trebui să înțelegem medierile metaforice, metafora din pilde, din parabole și din psalmi. Ce trebuie să reținem? Biblia ne arată prima că metafora nu este doar un procedeu retoric, că limbajul metaforic al parabolelor nu este nici întâmplător, nici o formă pe care Domnul Hristos o alege pentru a vorbi pe înțelesul celor mai slabi de cap.